Ne-am găsit la un nou episod. Azi jucăm Ninja Storm 4, sper că se vede bine. Vedeți și voi că am făcut 100% story-ul, dar o să mai le facem o dată, pentru că să facem și noi video, căci de ce nu? Da, și o să dăm skip peste chestiile alea care trebuie să așteptăm, doar o să ne batem. Și am nu sunt cel mai bun, dar sunt mai bun decât ăsta, Paul. O și l-am să vedem. Haide mai repede să pot să dau și un skip. Murim. Dar aici nu putem da skip, deci va trebui să așteptăm puțin. Și de ce nu se vede atât de deschis? Nu se vede atât de deschis, bă. Da. Nu putem cum da. Gata, putem apăsa aici. Dar eu cred că o să pun și o poză pe ecran cum țin ăsta, telefonul. În mare. Uitați poza. Da? Cam asta a fost și poza. La cum țin eu telefonul. Aici putem da skip. Nu putem da skip, am înțeles. Mai repede că trebuie să facem aici mare video. Oricum nu putea să se registrează destul, ok. Ok. Mai repede. Nu cred că e prea tare, dar mai încet. Jucăm pe PS4. Nu știu ce se vede atât de luminos. Am pus să dau skip. Gata, skip. Hai că imediat putem și noi să ne jucăm. La partea asta nu pot să dau skip. Aici avem ceva chestii de făcut aici, că ne putem să facem. Că la orice boss fight. Ok, aici era început. Și o să fie și la final, nu la albați. Ok. Bun, a început lupta. Ok, hai că încep să bun rău. Bă, nu mai dau în continuu Mada. O spamează, voi vedeți. Dar văd că și eu îl spamez. E un roșu chimera. Ok. Ok, aici e ceva de la boss. Înțeles. Am venit să asta. Deci cu rama. Chetele. Chestiile astea sunt multe. Hai repede. Aici e chakra. Repede, repede. Mai dăm aici niște cum. Ia scuită mura. Nu ia dai și Madara. Scoate. Și l-am scos. Acum
pas mai șmecher. Ok. Cerc. Să iau și o lovitură. Și lui s-a stricat armura. Hai pe el. Ce nu merge să dau? Să-i car... Ok. Am înțeles. Mamă, Madara. Mănâncă. Nu mănâncă. Ok. Și? De când jumătate de oră se trag unul ăsta și nu merge. E de dragon acum. Și? A reușit. N-a reușit, nu? Ok. Cred că atunci am reușit. Numai cu asta îi dau să moară. Ha? No, îi dăm și așa. Nu suntem nesimțiți. O să-l spunem așa. Ce se duce până și la mine? Ah. Ia bestia cu 11.000 cozi, care de fapt doar 9. Ok. Bam. Ok, ce ca în finalul luptei și după aia să începe o altă luptă cu Madara, adică bestia cu 9 cozi, Sano și cu statuia asta. Dolen, ce-o fi, nu mai știu numele asta. Ok. Ce față au făcut? Pentru rezultat A. Ok. Și acum ultima luptă. Lupta finală. Venim aici, îi băgăm un pumn în gură și dăm cu dragonul de foc. Mai sărim o dată, că îmi place să sărim. Nu, vă place să săriți? Nu cred că Madara îi place, dar na. Să-l fac pe el. Nu știu. Acum îi mai dăm cu dragonul în cap. Easy. Ne bat ușor cu bestia cu 10 cozi, așa, la caterință. Mare telbista. Bam. Și ăla spamează mult cu ăsta. Acum? Și? No. Ia aici. No. Da. Da. Uite. Da. Ok. Să nu că n-a putut atacul de cealaltă. Dai. Deci să spargem telebizbancul cu ei jale. Să spar telebizbancul și să îi făcut din pământ.
cel puțin așa mi s-a părut, că din pământ acolo. No, na. Îți mai spart o linie. În general mai muriam. Adică, când am făcut eu înainte, muriam în continuu. Dar acum n-am murit deloc. Mai stream o dată pe el, dacă știu data asta murii. Ok, data asta e cu scheme. Chepsis. Ok, bun. Nu facem și scoame aici. O luăm de coz și îl dăm de pământ. Nu. Să nu-mi place deloc schema asta care trebuie să-l învârt. Și s-a cam stricat sau nu, dar știu că mai este. Și că nu s-a terminat. Că și cu asta nu s-a dus la vâlpea cu 9 cozi în luptă. Oh, nu, n-am fost atent. Ok. Așa o să spamai, dar nu pot să spamez cu treabă. Nu pot să... Nu da fiecare clip. O până acum să fim serioși, cine trage mai repede o statuie bună cu 1000 de brațe? Sau amărât de curama cu 2 săbioanțe. E clar treaba. Așa din sănă. Și... cam asta a fost. Cu această luptă și cu acest episod. Da. Da. O să ne vedem data viitoare. Lăsați și cum o leacă la final. Vorbesc după cu el. Și cam asta a fost și episodul de azi. Și o să ne vedem data viitoare. Mai stați 2 ori. Și pa, pa!